Într-un sat mic de lângă Arad trăiau doi frați, Sorin și Alina. Casa lor era veche, cu acoperișul crăpat și ferestrele care lăsau vântul să intre iarna. Vara însă satul era plin de lumină, iar câmpurile galbene se întindeau până la orizont. Viața lor nu fusese niciodată ușoară. Tatăl plecase când Sorin avea doar 7 ani, promițând că se va întoarce cu bani. Nu s-a mai întors niciodată. Mama lor a încercat o vreme să-i crească singură, dar sărăcia era prea mare. Într-o zi i-a lăsat la o rudă îndepărtată și a plecat să muncească în altă țară. La început mai trimitea câte un mesaj, apoi nici acelea nu au mai venit. Ruda la care stăteau nu era rea, dar era și ea foarte săracă. Uneori mâncau doar o supă subțire sau o bucată de pâine împărțită între ei. În unele seri mergeau la culcare flămânzi, încercând să ignore golul din stomac. Sorin avea 12 ani, dar se simțea mult mai matur. În fiecare dimineață se trezea de vreme, o ajuta pe Alina să se pregătească pentru școală și mergeau împreună pe drumul prăfuit spre clădirea mică a școlii din sat. Mulți copii râdeau de hainele lor vechi sau de ghiozdanul rupt al lui Sorin, dar profesorii observaseră ceva special la el. Deși era mereu obosit și flămând, nu renunța niciodată. Citea orice carte găsea și rămânea uneori după ore doar ca să învețe mai mult. Alina era la fel de ambițioasă. Îi plăcea să scrie și visa să devină medic. În serile fără lumină, cei doi frați învățau la lumina unei lămpi vechi. Uneori adormeau cu capul pe căiețe. Anii au trecut greu, dar ei nu au renunțat. Profesorii i-au ajutat cât au putut, iar într-o zi Sorin a câștigat o bursă pentru a merge la liceu în oraș. A fost prima dată când a plecat din sat. La început a fost greu. Nu avea bani, lucra după școală și dormea foarte puțin. Dar fiecare obstacol îl făcea mai puternic. A învățat cu o ambiție care îi uimea pe toți. După câțiva ani a fost admis la facultate de inginerie. În același timp, Alina a urmat liceul și a intrat la medicină, exact cum visase. În ziua în care Sorin s-a întors în sat ca inginer, iar Alina ca studentă la medicină, oamenii abia îi recunoșteau. Nu mai erau copiii săraci care mergeau flămânzi la școală. Erau dovada că uneori, chiar și din cea mai grea viață, poate să se nască o poveste de speranță. Iar în casa lor veche, cu acoperișul crăpat, frații și-au făcut o promisiune, că într-o zi vor ajuta alți copii care trec prin foame și abandon, așa cum au trecut și ei. Pentru că știau prea bine cât de mult poate schimba viața cuiva o singură șansă.